Există momenți când suntem confruntați cu adevăr curat și neîndoielnic. Universul ne arată clar că este timpul să lăsăm pe cineva să plece. Nu este o decizie ușor de acceptat, dar cum se spune, universul știe mai bine. Inițial poate părea confuz, dar când privim în urmă, realizăm că toate faptele au fost acolo, așteptând doar să fie recunoscute. Noi, muritorii, vedem doar o mică parte din imaginea de ansamblu pe care universul o dezvăluie răbdător în fata noastră. Oamenii intră în viețile noastre dintr-un motiv. Uneori pentru a ne vindeca și a ne învăța lecții prețioase, alteori pentru a ne provoca și a ne face să creștem în moduri pe care nu ni le-am fi imaginat niciodată. Dar se întâmplă când universul se obteste blanc, la urechea noastră. Că este timpul să lăsăm? Pe cineva să plece? Uneori. Acest lucru poate causa o durere aproape insuportabilă. Un sentiment de pierdere pe care parcă nu îl vom depăși niciodată. Cu toate acestea ar trebui să ne întrebăm si dacă acea persoană nu a fost niciodată merită să rămână pe drumul nostru. Destinul ne îndepărtează într-un mod înțelept, nu crud, deschizându-ne către noi posibilități, noi întâlniri, noi învățături. Călătoria noastră în viața este ca un puzzle complicat, unde fiecare piesă se potrivește perfect pentru a ne conduce spre destinația finală. Si uneori plecarea unei persoane este piesa lipsă care completează imaginea de ansamblu a existentei noastre. Este o lecție greu de învățat, dar odată si acceptăm voința universului. Putem merge mai departe sigur recunoscând în inima pentru tot, si ne a învățat acea persoană, si țiu speranța pentru viitorul care ne așteaptă. Unul dintre principalele indicii pe care ni le dă universul este sentimentul de a privi înainte, spre viitor, în timp, ție cineva rămâne constant ancorat în trecut, când caile noastre se îndreaptă în direcții diferite. Este un semn clar că este timpul să mergem pe drumuri separate. Pentru a continua să creștem și să ne dezvoltăm individual. De asemenea, nu trebuie să ignorăm importanța recunoașterii când nu mai există nevoie de conversații. Uneori, toate cuvintele au fost spuse, toate argumentele aduse, iar încercarea de a reînvia au relaționat doar la mai multă durere și frustrare. Este important să știm când este timpul să lăsăm lucrurile să meargă și să mergem mai departe, chiar dacă asta înseamnă să lăsăm în urmă pe cineva care a însemnat mult pentru noi. Un alt semn clar că este timpul să lăsăm pe cineva să plece este când realizăm că nu suntem tratați așa cum merităm. Fiecare merită să fie apreciat și respectat în relațiile sale. Iar dacă cineva ne tratează constant, se o dispreț sau lipsa de respect, este clar că este timpul să mergem mai departe și să găsim pe cineva care să ne prețuiască. C'est adevărat. Un plus, relativ o modalitate unică de ascult la iveala. Ce este mai bun și ce este mai rău în noi. Uneori întâlnim oamenii care ne fac să simțim că strălucim seu o lumină interioară. Un timp și alții scot în evidența exact cele mai rele partii ale noastre. Dacă ne găsim constant în situațiile care ne fac să ne simțim mai puțin decât suntem, este timpul să ne întrebăm dacă această relație ne servește într-un mod pozitiv. Si, desigur, dacă cineva face totul pentru a ne răni, este un semn clar că este timpul să mergem mai departe. Nimeni nu merită să fie constant maltratat sau manipulat de altcineva. Iar dacă cineva se comporta răuvoitor față de noi, este mai bine să ne retragem și să ne protejăm de un alt rău. Uneori, universul lucrează activ în favoarea noastră și ne scutesc de decizii dificile, îndepărtându-ne ușor din viața unei persoane înainte să trebuiască să luăm aseară decizia noi înșine de si. Poate fi greu să acceptăm sfârșitul unei relații. Ar trebui să avem încredere că universul ne îndreaptă în direcția corectă, să ne pregătește pentru ceva și mai bun se va veni.
Greutatea unei relatii care odinioara parea uzoara este un semen clar ca ceva a schimbat fundamental. Când uzurinta dispare si fiecare întâlnire devine o provocare, este ca si cum universul ne trimite un mesaj subtil si ne avertizează ca este timpul să mergem mai departe. In plus, este important să recunoaștem când limitele noastre nu sunt respectate. În relații sănătoase, respectul pentru intimitate și limite personale este crucial. Si dacă acesta nu este respectat, este un semen ca este timpul să ne retragem. Dacă ne simțim inconfortabili în prezenta unei persoane care odinioara ne era apropiată, este un semen ca lucrurile au schimbat irrevocabil. Că ea ne a unit odinioara a devenit o politețe tangenitoare, si fiecare interacțiune devine o luptă. Comunul pe care îl împărtaseam devine tot mai rar, sugerează ca caile noastre se despart. Timpul este invitator nemilos de ezvaluie adesea adevărata natura a relațiilor noastre. Dacă obstacolele și blocajele devin normă, este un semen ca suntem în locul greșit. Regula de aur a universului pare să fie clară. Dacă este simplu și ușor, este corect pentru noi. Dacă întâmpinăm rezistență și dificultate, este timpul să regândim. Uneori realizăm ca persoană seu care suntem numai este potrivită pentru noi, pe măsura se creștem și ne dezvoltăm. Nevoile și dorintele noastre se schimbă, iar cei care odinioară erau în armonie. Tiu noi ne pot împiedica acum să avansăm. Este o realitate dureroasă, dar este timpul să ne luăm rămas. Bun să ne îndreptăm atenția către propria creștere și fericire. Dacă ne aflăm constant într-o relație care ne cere efort sau presiune, este un semen ca aceea persoană a devenit o povară în viața noastră. Nimic nu este simplu, totul necesită efort și lupta constantă pentru a apăra propriile limite și nevoi. Este o povară pe care nu ar trebui să o mai purtăm. Sincronicitățile neplăcut, acele coincidente, care se acumulează pentru a ne trimite un mesaj, indică adesea că este timpul să ne luăm rămas bun. Când aceste incidente neplăcut devin tot mai frecvente, este ca si cum universul ne îndreaptă bland către un rămas bun iminent. Energia unei persoane poate avea un impact profund asupra noastră, fie că ne face să strălucim, che o lumină interioară, fie că ne lasă epuizati si fare energie. Dacă energia acestei persoane ne coplezește și ne epuizează, este un semn că este timpul să ne retragem și să ne protejăm propria energie. Si când toate semnele indică un aceea si direcție, când horoscopul si alte metode de a privi un viitor ne spun clar că este timpul să încheiem o relație. Este important să urmăm aceste semne și să acționăm în consecință. Uneori, circunstanțele se schimbă neașteptat și ne forțează să reevaluăm relațiile și prioritățile noastre. Dacă universul ne îndrumă bland pe calea corectă, întrerupând contactul cu anumite persoane, ar trebui să avem încredere în această realiniere și să mergem înainte seu, încredere în viitor. Când viețile noastre se împletesc seu ale altora, este natural să observăm schimbările în comportamentul celor din jurul nostru. Relațiile interpersonale au adesea de la început o dată de expirare, iar noi recunoaștem acest lucru prin modul în care suntem tratati în timp. Dacă constatăm că suntem singura parte care se străduiește să mențină contactul, este un semn clar că ceva este dezechilibrat. Dacă inițiativa vine mereu din partea noastră, ar trebui să reevaluăm natura acestei relații. Lipsa reciprocității lasă un gol, iar lipsa de timp reflectă adesea un interes autentic absent. Uneori, vizele noastre devan un eco perturbator, al călor mai adansi temerii ale noastre. Dacă visăm constant despre cineva, mai ale dacă aceste, vize ne lasă confuzii și epuizati când ne trezim. Acesta poate fi un indiciu că ar trebui să examinăm mai atent această relație.
dacă menținerea contactului cu U. Cineva este oricum dificila, poate fi un semene ca universul ne împinge bland în direcții opuse. Planurile noastre de viața se pot deplasa în direcții diferite, iar încercarea de a forța o conexiune acolo unde nu există compatibilitate poate fi contraproductivă. In plus, dacă gândul la cineva ne umple de sentimente negative, este un semen ca aquella persoană numai este un concordantă, sikiu calatoria noastră de creștere si autodescoperir. Când privim înapoi, ne amintim nu doar de bucuriile împărtășite, ci si de momentele, si experientele marcate de conflicte, si neînțelegeri. Instinctul nostru ne îndrumă adesea în direcția corectă, chiar dacă gândirea noastră rațională este confuză. Dacă instinctul ne spune că ceva este în neregulă, este important să ascultăm și să acționăm în consecință, chiar dacă este dificil. Viața este un flux constant de schimbare și reînnoare. Ca parte a universului, suntem supuzi acestor schimbări și asta include venirea și plecarea oamenilor din viețile noastre. Universul decide dacă acesti oameni ar trebui să rămână pentru a ne sprijini. Sau dacă semnul lor adevărat de iubire este să ne ia la revedere. În unele cazuri, planul nostru sufletesc presupune să îi lăsăm să plece, pentru a face loc pentru noi posibilități și creștere personală. Sper că acest mesaj a fost de ajutor pentru tine. Nu uita să apreciezi și să împărtășești videoclipul. Până data viitoare, la revedere!